numai un tânăr. Sunt și avantaje. Degeaba face. Dacă o iau după joc, face la optic. Asta un rezultat de condiții. Sunt sănătoși, stare bună, s-a creat în viață, era și... Cartea de parcare din pașaport. Iar filmați, domnule, la New York? Da. Pe cât vii? 1 iulie? Uite câte nume loc. Dar cam tot aia, dai seama. Luați loc, vă rog frumos. Doamnelor și domnilor, ruta noastră presupune survolarea unei întinderi de apă. Conform reglementărilor internaționale, avem obligația să vă demonstrăm modul de utilizare al vestei de salvare. Există câte o vestă de salvare sub fiecare scaun. Vesta se îmbracă și se fixează de mijloc cu un cordon reglabil. Capetele cordonului se petrec strâns în jurul taliei și se fixează în partea de jos a vestei. Suntem aproape de New York, da? Puțin așa. Boston? Marș. Marș. Puțin așa, Dochi, să filmezi. Eu ți-am spus că nu le-am mai... Și valorii sale la Cupa Mondială 1994. Da, oache, uite gemenii oache. Gemenii, de luați? All Trade Center, da. Și Empire. Am aterizat la New York. Pasageri, am aterizat pe aeroportul Kennedy din New York. Vă rugăm să nu vă deschideți centurile de siguranță înainte de a completa motoarelor. Sperăm că zborul v-a plăcut și dorim să vă revedem ca pasageri ai companiei Taro. Echipajul nostru vă mulțumește și vă spune la revedere. Ladies and gentlemen, we have... Exact.
Ei, bine ați venit, băieți! Las că-i bateți pe toți până aveți timp. Ce faci, doamne? Mă bucur că te văd, că voi trimite pe scările astea, voi la măriți. Ăsta acolo cheamă Mărcioiu. Era tăticul Mărcioiu, cum cheamă, era tăticul nostru acolo, era un profesor. Mersi, Joachim, mersi. Nu vii cu noi, rămâi? Când m-am dus în bucătărie, de-abia venise bucătarii la ora 6 la treabă. Și când sun la Iulian, la Stănculescu, ce mă ții cu tine la ora asta, că de-abia la 6 dimineața. Și ceasul meu era 9. Și m-am dus înapoi și m-am culcat. Bine, dă-mi bani. Dă bani. Oh, n-ai ce găsit. Dar nu le-ai găsit? Myself, Nate. I just want to see who they are. We have the goalkeeper coach. He's coming from Fullerton, not here yet. I'll show him to you when he comes. Okay, you guys, we have our little mascot, the kid that hangs out with the team. He hangs out with the team. The other guy is the goalkeeper coach, the Egyptian guy, called. He's the only other one. Okay. Yeah. So, Dacă ceva nu pot să eu cu astea, pietrele le-am pregătit acum. Turnatele alea. Deci nu s-a iut. Ia, uite-mă, băi, uite-mă, se filmează amândoi. Uite-mă ce mișto e și asta, bă. Should we do first? Cross the bridge and then cross the ferry to the peninsula, or we could go around.
Julian, unde ne duci, Julian? Noi mergem pe o insulă, o oră jumătate facem. Pe insulă sau până acolo? Până acolo. De acolo mergem cu vaporul cu o jumătate de oră. Cu mașină o oră jumătate? Da. Nu se vă că undeva vreau. Da, bă, că e mișto, e aia ființă, da. 10 minute facem. Dacă făceam o oră jumătate, dăm coste acolo. Dăm coste. Eu nu știu și-a luat praștie de aia. Da, frate. Sunt dincolo, domne. Cică, sunt dincolo. Nu pariu. Sunt dincolo, trebuie dincolo. Bă, bun asta, bă, de tot. Asta ce mai tare. Adică hop, in your hand. Adică tot de tot terminat aici, tot e. Ok, all day vino aici și că mă la ceapă. Ia foc pe Drescu. Right there. Right at the end of the